Atenție la cap! The longest part of the beautiful cave is called the Rat Chamber. 6 euro, bă! Să parchezi mașina. Hoție! Pe bogăție! Mă, costă ceva, dar sincer, merită. Acum că am văzut-o, merită să dai 30 ceva de euro. Merită. Continuăm cu ceață, coborâri. Băi, deci s-a schimbat atmosfera instant. Avem vreo 20 de kilometri până la parcare. Am oprit să-și ia Iasmina ceva brad, să ne miroase fain în dubiță. Am intrat pe ceva drum de munte. Slovenia toată e așa, urcare, coborâre, nebunie curată. Evident că iar sunt 0 grade. Frig, ceață și e fain. Trebuie să ne obișnim și cu partea asta de frig. Hai să facem o poză faină la dubiță aici în ceața asta. S-a făcut întuneric, dar am ajuns în Trebinje sau Trebinje. Și asta pare a fi parcarea. E chiar pe marginea drumului. Bună dimineața, dragilor! Salutare, aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 19 de la Marea Adriatică. 22 decembrie 2025. Dubița e parcată acolo sus. Dar noi am decis să coborâm la mare să vă arătăm ce agitată e acum de dimineață față de aseară când am lăsat-o aici pe un apus superb. Suntem pe insula Cârc, mai exact în localitatea Malinska, chiar foarte aproape, într-o parcare lăturalnică a complexului sau a fostului complex de lux Penthouse Adriatic Club, așa s-a numit în anii 70, dar momentan pe hartă îl găsiți ca Haludovo. Este o scenă din filmele de groază și de tristețe, pentru că e un complex imens hotelier cu aquapark, tot ce o puteți imagina părăsit. Am spus câteva cuvinte în episodul de ieri. A fost făcut de un milionar american, a investit vreo 45 de milioane de dolari pe vremea aia. Și da, a dat faliment, a fost nebunie, a venit războiul din Iugoslavia. Da, a fost urât și din păcate s-a ajuns cum s-a ajuns în ziua de astăzi. Da. Hai să mergem la Dubiță, că astăzi ne așteaptă o zi destul de faină și de importantă pentru noi, pentru că în sfârșit, după mulți ani de amânare, vrem să ajungem la Postojna, la peștera Postojna din Slovenia. Avem vreo 110-120 de kilometri până acolo. Astăzi mai arată ultima zi așa și așa, cu un pic de soare, iar de mâine vin ceva ploi și se anunță frig. O să vină minusul, până acum nu prea am avut parte de temperaturi negative, dar de acum o să cam vină. Iasmina savurează jos marea. Plecăm, ne vedem pe drum. Ciao! Aici în parcare numai Dubița și o altă mașină care a rămas peste noapte parcată. În rest nimeni. O liniște de numai aici. Și încolo-i complexul. Se poate ajunge și pe aici sau pe sus pe drumul principal. Haludovo. Să țineți minte când veniți în Croația să treceți pe insula Cârc, să vedeți ce nebunie e pe acolo. Înainte de a ieși de pe insulă, mic dejun de la Lidl. Felie din asta de pizza simplă, așa. Burecul lui Iasmina cu brânză. Eu m-am luat un croissant cu nuga. Și gata, suntem buni de drum.
Vrem să ajungem la intrarea aia de la ora 12. Și ne-ar da că ajungem undeva în jur de ora 11. Deci ar cam trebui să ne mișcăm, că da, să nu mai facem pauze prea multe. Băi, fraților, am intrat într-o zonă din asta rece. S-au făcut minus un grad așa dintr-o dată și tot peisajul e alb. Da, uitați-vă ce fain. Un pic de ceață. Nebunie. Soare. Continuăm cu ceață, coborâri. Băi, deci s-a schimbat atmosfera instant. Totul e înghețat. Uite-te ce atmosferă e aici. Mai ziceți voi că nu-i fain. Efectiv am trecut un deal și dincolo cumva vine frontul de aer rece și s-a proptit în dealul ăla. Și uite-te ce e aici. La asta nu ne-am așteptat. Am venit pe ceață, asfalt în Croația, trecem în Slovenia. Uite ce drum ne așteaptă. Nu știm câți kilometri, cum îi, dar bine neasfaltat. Haha! Hai mă că nu-i rău. Ce frigă-i! Am terminat și cu partea aia off-road. A fost foarte bun drum. Am mers cu a 3-40 la oră lejer pe acolo. Cred că vreo 2 km au fost. De-aia cred că nici nu le rentează să-l asfalteze, că n-ai pentru ce, drumul e bun, e făcut fain și o distanță scurtă. Dar ideea e că ce facem? Iar ca măcar un ceață. Zonă faină de pădure, coborâre, ceață, mai vreo 40 de kilometri până la Postoina. Apropo, voi când ați fost pe acolo, pe unde ați ajuns? Bănuiesc că pe autostradă, cumva direct. Nu ca noi, nebunii, păstă dealuri și păstă munți și prin văi și nebunii. Așa e fain. E fain? E fain. Doar 1 kilometru și ajungem. Suntem foarte curioși. Bă, de frig, nu-i cald. 2 grade și aici. Da, uite aici, stânga, zice Yama Grotte Cave. Postoina. Pare că e cuplat, așa aici ceva. La parcare. Cât scrie? 6 euro de mașină. Cât timp? Nu știu, nu scrie timpul. 6 euro, bă. Să parchezi mașina. Hoție. Pe bogăție. Am parcat Dubița, chiar aici lângă tonomatul de parcare, dar hai să vă arăt ceva. Mașina mică îi 6 euro, dacă aveți camper, fii antenă. 12 euro, 20, 25 cu tot cu golire.
Uai, sincer, abia așteptăm să intrăm în peșteră, că atât ai de frig afară. În peșteră o fi fain cald. Uite aici ce se poate vedea. Sunt tot felul de pachete la prețuri, vedeți, și cu castelul ăla și tot felul. Dar noi o să alegem doar peștera. Asta e Hotel Yama sau Yama de mână. Am cumpărat bilete 66 de euro, 2 adulți, doar peștera. Altfel mai erau pachete cu nici nu mai știu acum repede, ceva cu 38 de euro de persoană să vezi și peștele ăla mic. Mai era ceva cu 48 de euro să vezi peștera și castelul și toate, nu știu, are 60 de euro sau cât. Da, ideea e că noi ne mulțumim doar cu peștera. De unde se cumpără biletele, aproximativ 200 de metri de mers pe jos și se ajunge la intrare undeva. O zis să ne grăbim că în 5 minute pleacă la ora 12 intrarea, dar uite că trebuie să ajunge aici mai repede un pic. The rainwater cannot deposit the calcite anymore. The formation can stop even growing. And please just remain together in one group. You won't miss my explanation, and I can manage you easier. Any questions, maybe? Not yet? Let's go. In 8 minutes. Yeah, we will start the visit in 8 minutes. Intrarea spre trenuleț o facem. Uite unde. Ce tare! Trenulețul Brazei a pornit. Nu ne așteptam să fie așa gălăgios. Și trebuie să avem grijă la cap. Îți plin de stalactite din astea din tavan. Băi, interesant. Deci că e caroselul groazei. Mamă, ce aproape merge de tavanul ăla. Uite ce faină e camera asta. Na. Superb. Deci cred că experiența asta cu trenulețul e cea mai șmecheră. Ne picură în cap de sus. Par mulți ăștia 1,5 km. Zici că nu se mai termină. Au gândit-o bine să faci acești 1,5 km cu trenulețul, că altfel te-ai fi plimbat cam mult pe jos, dus întors. Atenție la cap! Am ajuns la stația finală. Tot mă joc cu lumina, că ori zis ceva că nu avem voie să folosim flash-ul, dar asta nu e flash, asta e lumină continuă cumva. Și de-aia tot îl închid, îl deschid să nu comenteze ceva. Hai că îi lume. Și-or scos banii la tura asta. Acum vorbește ghidul și ne spune că e peștera împărțită în 3 părți, cum ar veni. Acum suntem în inima ei. Și cea de-a 3-a parte îi scufundată în apă, cum ar veni, inundată. Și nu se poate merge decât cu scuba, din astea de scuba zi echipamente. Și nu mai spus tot fel de chestii din astea interesante, că trenul a fost introdus din anul 1924 și abia din nu știu ce an a fost numai electrificat, până atunci era manual totul. Și ni s-a spus exact aceeași poveste ca și la Grota Gigante, că e cea mai mare peșteră din Europa, din lume, din nu știu. Uite, asta e cea mai înaltă stalagmită
Are 16 metri înălțime și au zis cât e de veche, dar n-am reținut. We're now here 40 meters above the entrance, but still 70 meters below surface. The last formation of this huge hole was 30,000 years ago. Well, it's based on the thickness, right? The first chamber that we will pass is called the spaghetti chamber. Because here on the center you will see more than 10,000 very tiny, hollow, fragile stalactites. They formed there because the layers of bedrock are filled with microscopic cracks that let the rainwater through more uniformly. The longest part of the beautiful cave is called the red chamber. Due to the impurities in the upper layers of the rock, the color shifts from the white towards the red. At the end of the beautiful caves, we will pass the first artificial tunnel. It's just 15 meters long, dug by the Italians soon after the finish of the First World War, just to connect the two parts of the same cave system. Interesant, ha? Hai că avem și porțiuni un pic mai luminate, unde cât de cât putem lua și cadre video, că în rest pe întuneric nu se vede nimica. Și cum arată tavanul aici, băi, nebunie. Zici că e o poveste, combinație între prăjitură, cu sare, cu, nici nu știu, și turtă dulce, ceva. Impresionant. Traversăm și prin tunel. Bă, ideea e că s-a muncit mult aici. E impresionantă prin lungimea ei, că vă spuneam de grota gigante. Aia are camera aia, sala aia imensă de 100 și ceva de metri. Aici nu ai deschidere atâta de mare, dar în schimb e foarte lungă. Te plimbi și cu tren, și pe jos. Tot felul de figurine, îngerași și alte chestii sunt redate pe perete. Asta e o formațiune, o stalagmită din calcar pur, perfect alb. Mamă! It can live up to 100 years, grow up to 40 centimeters in length, and when it waits for its prey, it has only 2 heartbeats per minute. You will see that buried down below on the right side. Aici chiar la final e ceva souvenir shop, dar au zis că astea de calcar și pietrele ce le găsiți înăuntru nu sunt din Postojna, sunt duse din altă parte. Traseul duce obligatoriu prin souvenir shop, că doar îți iei ceva. Uite câte chestii faine. Uite aici ai șopârla asta, are căciulă de Moș Crăciun și multe alte lucruri. Pietre, pietricele, brățări, ciocolată, merchandise, uite aici cu Slovenia, cu șopârla, ciorapi, de toate. Așa se fac banii. Ce fain cald a fost înăuntru. Lăsăm bradul de Crăciun aici, ne îndreptăm înapoi la trenuleț. Gata! Ieșirea! Atenție la cap! Da. 1,5 km înapoi. Interesant. Hai că a fost fain. Ne mai auzim afară când ieșim din gălăgia asta. Am coborât de pe trenuleț
Și jos e ceva podeți și curge apa. Ca o mică cascadă în peșteră. Aici e peronul. A fost frumos. Uite ce ne cumpărăm cu 5 euro. Merită? Eu zic că merită, că o lucra fotografa. Nu, hai aici la doamna. Mă, costă ceva, dar sincer, merită. Acum că am văzut-o, merită să dai 30 ceva de euro. Merită. Da, deci în total v-am zis 66 de euro pentru noi doi și acum am mai luat da, de 15 euro. Plus că mai plătim parcarea vreo 6 euro sau că da, asta e. It's Christmas time. Asta e o chestie odată în viață, one in a lifetime. Da, știi? Da, e frumos. Eu am știut, tot am auzit de ea că e frumoasă, dar când vii personal, Da, wow. Deci plimbarea cu trenulețul, aia e the best. sincer, deja ăla ar merita banii. Deci experiența cu trenulețul, e wow. Și te mai plimbi mult pe jos. Da, E... e frumos. Fraților, eu v-am zis că ne-am bucurat că am ajuns în peșteră pentru că a fost foarte cald. Deci e un frig afară. Uite, mai era cu castelul, cu alea, da, mai nu știu de ce, castelul așa nu m-a atras neapărat. Hai să mergem să vedem unde găsim parcare de înnoptat și să facem de mâncare, niște paste sau ceva. Da. Că sincer mie mi-e foame. Am plecat la vreo 50 de kilometri de aici din Postoina să găsim o parcare și mi-am adus aminte, plătind parcarea 6 euro, dacă îi să bag ceva de vină și să-i găsesc un minus la toată treaba asta, îi că bă, la banii care îi iei pe toată chestia asta, puteai să lași parcarea aia pentru clienți, că oricum e parcarea lor, nu e altă parcare. Dar în rest, no comment, super recomand, veniți, e frumos, totul e țiplă. Și mergem exact așa cum ne place nouă, paralel cu autostrada. Avem vreo 20 de kilometri până la parcare. Am oprit să-și ia Iasmina ceva brad, să ne miroase fain în dubiță. Am intrat pe ceva drum de munte. Slovenia toată e așa, urcare, coborâre, nebunie curată. Evident că iară sunt 0 grade. Frig, ceață și e fain. Trebuie să ne obișnim și cu partea asta de frig. Hai să facem o poză faină la dubiță aici în ceața asta. Mă, nu rupe copacii. Bine ce fac, știu. Hai, nu rupe copacii. Trebuie să am și eu un brad de Crăciun în dubiță. Ne-am luat și brăduți de pe marginea drumului în Slovenia. Am ajuns în Turiac. Aici ar fi trebuit noi să stăm, dar, din câte văd, mai mult loc de golire e aici. Într-adevăr, ai curent, ai apă. Uite aici. Doar că, da, e mic locul. Ai și o băncuță faină aici. Uite, ai loc de aruncat gunoiul. Uite, zice câteva cuvinte despre Turiac Camper Stop. Așa, you have parked Turiac Camper Stop. Parking is free of charge. To use water and electricity is charged according to prices at așa. Nearby. Pac, ce poți vizita. Uite, chestii de vizitat. Bă, frumos, dar aici, sincer, aș veni doar să, nu știu, să opresc și pur și simplu să mă culc și să plec mai departe. Dar acum să stau pe aici, merg că sunt o grămadă de parcări în zonă. Și Iasmina face semn că deja a și găsit alta. Mereu la următorul. Uite, următorul. Care arată așa. E lângă o benzinărie, așa, vis-a-vis. Hai, oricum e frumos aici, dar mai mult așa, pur și simplu să dorm și merg mai departe. S-a făcut întuneric, dar am ajuns în Trebinje sau Trebinje.
Și asta pare a fi parcarea. E chiar pe marginea drumului. În spatele nostru avem un Peco, un petrol. Iar aici sunt locurile din astea cu plastic ca să nu se formeze noroi. Aici avem curent, dar noi nu folosim. Sunt mai multe locuri de parcare. Oi. Cred că vreo 7-8 autorulote în cap lejer. Și dincoace undeva văd că este și partea de apă și de golit, apa gri sau WC-ul. Da, exact. Tot așa. Nu văd acum exact cât costă, dar de obicei sume modice de 1-2 euro, ceva de genul. Încheiem ziua, dragilor. Până pastele noastre se fac, am hotărât să spunem pa, la rivederci, ciao tutti. Stai că suntem în Slovenia. Nu, încheiem și ziua 19, 22 decembrie. Gata, a fost frumos, dar a fost greu, a fost lung, nebunie. Uite, am plecat vorba aia înainte de răsărit și plecăm la culcare după apus. Nu, eu chiar sunt obosit, mi-e foame, e frig. Și vrem să vă mulțumim dacă ați stat până aici și ne-ați urmărit. Puteți să ne dați un like, să vă abonați, să deveniți membri și așa mai departe. Ne auzim curând. Ciao! Merry Christmas! Everyone! Da, pe când vedeți voi clipul, eu trecut și anul nou și cred că urmează Au Paștele. venit Paștele, cius! Tschüss!